găsit tuturor! Sunt Ramona Olaru, iar astăzi vă voi arăta care sunt riscurile investițiilor în fondurile mutuale. Pentru început, să aflăm ce este un fond mutual. Este un fond de investiții care atrage resurse financiare de la populație și companii pe care le pun la comun pentru a investi acele sume în titluri de valoare, respectiv în acțiuni, obligațiuni și titluri de stat. Multe fonduri mutuale funcționează pe lângă bănci, unde există personal dedicat. Specialiștii bancari racolează acele persoane care depun sume mari de bani în depozite bancare și le conving să devină investitori în fondul de investiții gestionat pe lângă banca respectivă. Mecanismul cu care sunt ademeniți potențialii investitori este următorul. Cu banii din depozit cumpărați unități de fond, banii sunt investiți în acțiuni, în obligațiuni corporative sau titluri de stat și vi se promite un câștig mai mare decât dobânda oferită de banca respectivă la depozitele bancare. Dar cunoașteți ce riscuri există atunci când investiți în fonduri mutuale? Mare atenție! Fondurile mutuale nu oferă nicio garanție cu privire la recuperarea sumei investite, așa cum se întâmplă în depozitele bancare și la sumele depuse ca fond social la CRU-uri. Banii plasați în fonduri mutuale au o componentă mare de risc. Vi se promite un randament, dar acesta nu este garantat. Fondurile mutuale sunt și purtătoare de comisioane. Așadar, mare atenție și la comisioane. Toate fondurile mutuale sunt purtătoare de comisioane cuprinse între 1,5% până la 3,5% din sumă. De exemplu, dacă fondul de investiții are o creștere a unităților de fond de 10% pe an, atunci după ce se scade comisionul, câștigul investitorului este de 6,5% pe an. Iar la acesta se poate aplica impozitul de 10% pe câștig. Dar dacă fondul înregistrează o pierdere de 6,5%, atunci pierderea totală a investitorului ajunge la 10%, adică 6,5% pierderea financiară plus 3,5% comisionul aplicat de fond. În această perioadă, în care piețele financiare sunt în bear market, adică atunci când mai toate bursele înregistrează scăderi semnificative și de durată ale cotațiilor acțiunilor și obligațiunilor, fondurile mutuale înregistrează scăderi. Cotațiile fondurilor mutuale pot fi urmărite pe bursa.ro. În noiembrie, cele mai mari scăderi le-au înregistrat fondurile pe acțiuni și cele pe obligațiuni, cu variații, mai precis cu scăderi față de anul 2021, cuprinse între minus 1,6% și minus 14,37%. Îmi povestea recent o doamnă care avea o sumă consistentă depusă într-un fond de investiții despre pățania dânsei. Și spunea așa: funcționarul bancar care m-a convins să investesc în acel fond mutual îmi vorbea de creșteri de 10-12% pe an, îmi arăta grafice cu creșterile din ultimii 20 de ani ale fondului, dar când l-am întrebat după o vreme ce valoare aveau atunci unitățile mele de fond, am constatat că aveam o scădere de 7% față de investiția inițială. Practic, în perioadele în care piețele financiare se prăbușesc, să vă așteptați ca și fondurile mutuale să scadă vertiginos, pentru că se expun pe aceste piețe. Și invers, când bursele sunt în bull market, adică pe creștere, sau vers, cum se spune în limbaj bursier, atunci și fondurile de investiții pot crește. În concluzie, dacă scăderea valorii banilor voștri vă dă palpitații, iar toleranța față de risc este scăzută, atunci informați-vă clar și cuprinzător înainte de vă plasa capitalurile în diverse fonduri mutuale. Acționați în cunoștință de cauză. Cei cu aversiune mare la risc au destule instrumente sigure în care să-și plaseze economiile, unde câștigurile sunt certe și garantate. În depozite bancare, în titluri de stat și la CRU-uri sub forma fondului social. Ultimele două tipuri de plasamente, adică titluri de stat și CRU-uri, aduc câștiguri nete neimpozabile, conform codului fiscal. Sunt Ramona Olaru, iar până data viitoare vă doresc numai bine.